Bună, dragilor! Bine ați venit la un nou tutorial în care am să fac o vază dintr-un glob. Dacă nu aveți, puteți folosi o minge dintr-un plastic mai tare, un CD, spray albastru, bandă adezivă cu glitter și strasuri. Dacă vă place conținutul canalului meu, abonați-vă, activați clopoțelul de notificări pentru a vedea noi tutoriale cu idei creative. Vă doresc o vizionare plăcută!